Tata? Andreea? Mama? Tata? Andreea? Andra? Pe tine te cheamă Andreea? Da? Te cheamă Andreea, nu? Și-ți pare bine că te cheamă așa? Da? Îți pare bine, da? Îți pare bine, da. Așa, mami, da, vorbește, da. Da, mami, hai mai zi. Așa, da. Și ce mai zice fata? Ghi. A. A. La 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 la. Bate vântul, mamă, bate vântul. Da, ce pune apotul ăla ei.